Produsele care nu lipsesc la noi din casă. Da? Crema de corp. Da, iubita, ia spune, ce faci tu cu săpânia? Ia de asta ce? De mea? Da. Aș să-mi cine și noi. Vrei să vedem ce e? Da. Hai să vezi. Deci, urmă. Omega 3 pentru memorie, asta pentru mine. Ulei pentru păr, pentru Sara și pentru mama, da? Da. Și, sigur, produsele Logic. Șamponul, în sfârșit, șamponul și asta de dinți. Da. Aloe First. Și ce e asta? Da. Îți place? Ia uite la ele. Toate tale, da. Ia-mi, uite, ia-mi. Da, ia mai ce ai spus. Ia-mi, asta, ia-mi, asta. Eu vreau să mai sunt. Mai vrei? Dar voi mâncai deja două, deja mâine, mamă. Așa, de ce? 3 vrei? Hai mai în seară, bine? Mai de cum așa trei. Nu se poate, mamă. Se poate, dar nu nimic strașnic. Cam asta e.